Aș vrea să începem să discutăm ce înseamnă până la urmă sănătate mentală. Sănătatea mentală reprezintă nu doar absența tulburărilor mentale, dar și o stare de bine care ne ajută să ne adaptăm la dificultățile vieții și mai mult decât atât implică și o dezvoltare a sanogenezei, adică acele comportamente care ne permit să ducem o viață împlinită. Care sunt acei factori care contribuie la, să spunem, la sănătatea mentală? Pentru discuția de astăzi, mai degrabă m-aș concentra asupra acelor factori sociali care au un impact asupra sănătății mentale și aici în literatură se vorbește de acești determinanți ai sănătății mentale, care de fapt reprezintă condițiile de viață în care oamenii se nasc, trăiesc și cresc și se dezvoltă. Putem să ne gândim la factori economici, de exemplu, sărăcia sau inegalitatea economică, accesul limitat la resurse de bază, precum hrană, apă, transport. Educația precară este un factor social determinant foarte important dacă ne gândim la crizele climatice, de la hazardele naturale, populațiile afectate mai des de erupții vulcanice sau cutremure sunt mai vulnerabile. De asemenea, țările sau statele sau regiunile în care vedem instabilitate politică, războaie, din nou, evident, acolo un procent mai mare din populație e vulnerabilă. Aș vrea să vedem un pic acum cum stăm în România la capitolul sănătate mentală. O problemă cu care ne-am confruntat cu toții la fiecare capitol al acestui studiu a fost lipsa de monitorizare a acestor tulburări în populația românească și asta de fapt reflectă lipsa de prioritizare la nivel de stat. Persoanele tind să ascundă faptul că se confruntă cu astfel de probleme de sănătate mentală. Cele mai prevalente probleme de sănătate mentală sunt depresia și anxietatea și în ceea ce privesc determinanții sociali specifici pentru țara noastră, în domeniul educației, vedem că în comparație cu alte state europene avem o rată foarte mare a analfabetismului funcțional. De ce totuși e atât de dificil pentru mulți români să ajungă la psiholog sau la psihiatru? Stigma este un factor extrem de important. Pe de altă parte, avem nevoie să adresăm diferite politici publice, dar nu putem face asta fără o monitorizare. Și alte probleme țin tocmai de accesul precar la astfel de servicii. Ce putem face concret pentru a îmbunătăți sănătatea mentală? E important să ne dăm seama care sunt problemele. E important să contribuim ca și specialiști, ca și organizații non-guvernamentale, asociații de psihologi la creșterea popularizării psihologiei și avem nevoie de politici publice care să ne protejeze de vulnerabilități prin diferite programe de prevenție, acolo unde problemele nu sunt așa de mari, dar și programe de intervenție atunci când deja populația este afectată într-un număr mare de probleme de sănătate mentală și acest lucru, desigur, necesită finanțare. Ce pot face oamenii pentru a-și gestiona aceste emoții în fața incertitudinilor? Într-adevăr, instabilitatea politică este un determinant puternic, arată studiile, în ceea ce privește sănătatea noastră mentală. Dacă ne confruntăm deja cu o problemă de sănătate mentală, sigur este recomandat să luați legătura cu un specialist. Pentru persoanele care încă își pot gestiona aceste simptome, se recomandă anumite ajustări a stilului de viață. De asemenea, e recomandat să limităm perioada sau consumul de social media și de știri. În perioadele
de genul acesta, e nevoie să acordăm o mai mare atenție emoțiilor pe care le simțim, să fim atenți la ce ne spun emoțiile noastre. Dacă mă regăsesc urându-l pe unchiul meu sau pe colegul meu de lucru cu aceeași înverșunare cu care urăsc un dictator care a comis crime împotriva umanității, acolo aș putea să-mi pun un semn de întrebare. Bun venit la o nouă emisiune din seria Întâlnire cu Expertul. Astăzi vom discuta despre ce înseamnă să fii sănătos din punct de vedere mental și nu doar atât, ci vom discuta despre cum stăm cu sănătatea mentală în România. Așadar, ne vom întreba ce înseamnă de fapt sănătate mentală, vom vedea de ce tot mai mulți oameni se confruntă cu probleme psihice și care sunt acei factori care influențează starea mentală a oamenilor. Invitația mea de astăzi este Dr. Monica Bartuz, un expert care ne va oferi perspectiva ei asupra, să spunem așa, sănătății mentale în România. Monica, îți mulțumesc foarte frumos pentru că ai acceptat invitația de a fi cu noi la această emisiune. Și eu îți mulțumesc, Răzvan, și aș vrea să te felicit pentru această emisiune. Cred că este foarte important, mai ales în contextul actual, să avem podcasturi, să avem emisiuni care promovează psihologia științifică, și aș vrea să te felicit pentru inițiativa ta. Mulțumim foarte frumos, mulțumesc foarte frumos. Așadar, vom vorbi în discuția noastră despre cele mai frecvente probleme de sănătate mentală, despre motivele pentru care accesul la serviciile psihologice și serviciile psihiatrice rămân în unele contexte dificil de accesat pentru mulți români și, sigur, aș vrea să vorbim nu doar despre probleme, să vorbim până la urmă și despre soluții și ce putem face mai exact pentru a ajuta pe cei care sunt în nevoie, care au anumite probleme de sănătate mentală și, sigur, să le dăm poate câteva strategii specifice prin care pot să își gestioneze problemele și pentru că știu că ești un expert și în domeniul acesta al politicilor de sănătate publică, cu accent pe zona psihologiei, aș vrea să vedem ce putem face la nivel mai general pentru a îmbunătăți starea mentală a noastră ca și români. Sigur, înainte să începem discuția, dăm voie să te prezint, ca ascultătorii noștri să te cunoască, cei ce ne urmăresc mai exact. Monica Bartuz este psiholog, este psihoterapeut cognitiv-comportamental, recunoscut pentru activitatea ei de cercetare, cu expertiză în domeniul sănătății mentale globale și al psihologiei interculturale. A obținut titlul de doctor în psihologie la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, unde a investigat rolul factorilor psihoculturali în dezvoltarea și menținerea problemelor de sănătate mentală. De asemenea, a beneficiat de un stagiu doctoral în cadrul Universității din Cambridge, Marea Britanie, fapt care i-a adus certificarea de doctorat european. Parcursul ei profesional include colaborări cu Organizația Mondială a Sănătății, fiind implicată în proiecte axate pe dezvoltarea și implementarea intervențiilor psihologice la nivel internațional. În special, ai lucrat, dacă bine mi-amintesc, cu refugiați. Sigur, ce e important de menționat, ai fost de asemenea în cadrul Universității din Verona, Italia, unde a lucrat ca cercetător postdoctoral, implicându-se în proiecte care vizează tot aceste intervenții cu persoane care sunt vulnerabile. Ce e important de menționat, a colaborat cu Consiliul Economic și Social în România la realizarea tabloului sănătății mentale, un studiu care abordează determinanții sociale ai sănătății mentale în cultura românească.
În prezent este psihoterapeut, oferă servicii de psihoterapie cognitiv-comportamentală și, sigur, participă și la workshop-uri și dezvoltă workshop-uri pentru profesioniști și pentru publicul larg. Așadar, Monica, pentru că ai această expertiză în sănătate mentală și în livrarea acestor servicii de sănătate mentală și expertiza de la nivel internațional, aș vrea să începem să discutăm ce înseamnă până la urmă sănătate mentală. Este doar absența unei tulburări sau implică și alte dimensiuni ale vieții noastre? Care ar fi o definiție simplă a sănătății mentale? În primul rând aș spune că pentru mult timp, într-adevăr, sănătatea mentală a reprezentat această absență a problemelor de sănătate mentală, a tulburărilor psihologice. Și foarte recent Organizația Mondială a Sănătății împreună cu alți experți în acest domeniu au împins mai departe această definiție a ce cuprinde de fapt sănătatea mentală. Și astăzi vorbim despre o abordare în care sănătatea mentală reprezintă nu doar absența tulburărilor mentale, dar și o stare de bine care ne ajută să ne adaptăm la dificultățile vieții, la stresorii normali cu care ne confruntăm și mai mult decât atât implică și o dezvoltare a sanogenezei, adică acele comportamente care ne permit să ducem o viață împlinită, fericită, să avem relații sănătoase cu cei din jurul nostru și nu doar atât, ci și să contribuim într-un mod util comunităților din care facem parte. Deci să înțeleg așa, să fii sănătos din punct de vedere mental, până la urmă înseamnă nu doar să nu ai anumite probleme psihologice, cum ar fi depresie, cum ar fi anxietate sau alte probleme psihologice mai severe, nu doar să nu ai astfel de probleme, ci să fii sănătos din punct de vedere mental înseamnă cumva și să ai această capacitate de a te dezvolta, de a te optimiza, de a te simți bine, nu? Are de a face și cu starea de bine, nu doar cu lipsa unei patologii, unei tulburări mentale. Exact. Și aș mai spune că sănătatea mentală nu implică doar a ne simți bine și fericiți în fiecare moment al zilei, ci mai degrabă sănătatea mentală presupune să trecem prin emoții negative normale atunci când ne confruntăm cu diferiți stresori cotidieni și să fim capabili să fim rezilienți, să facem față acestor stresori, chiar dacă pe moment avem emoții negative, da? Ele pot fi foarte funcționale, normale, sănătoase, dar într-adevăr există și această componentă de mai mult decât sunt rezilient și nu am tulburări, pot să fiu și fericit în comunitate și în societate. Am înțeles, deci foarte multe dimensiuni. Exact. Cuprinde foarte mult, să fii sănătos din punct de vedere mental, cuprinde multe dimensiuni și mi-a plăcut foarte mult ce ai menționat, adică pot să spun că sunt sănătos din punct de vedere mental, chiar dacă poate sunt mai trist uneori, chiar dacă poate, nu știu, mă confrunt cu dificultăți și încerc să le fac față, fac tot ce ține de mine ca om să le depășesc, dar cu toate acestea, asta înseamnă că sunt în anumiți parametri și sunt sănătos din punct de vedere mental. Absolut, și să ne gândim, de exemplu, la situații în care poate ar fi disfuncțional sau ar fi contraproductiv să nu simt emoții negative. Da? De exemplu, dacă am determinat un deadline, da? E normal să simt o oarecare activare, un stres, acest stres pozitiv care de fapt însemnalează că trebuie să mă mobilizez ca să îmi ating termenul. Foarte important lucrul ăsta, pentru că n-aș vrea nici să patologizăm fiecare aspect al vieții, adică uneori anumite emoții, chiar și negative, sunt o parte normală din viață, fac parte din funcționarea normală a unui om și nu aș vrea cumva să punem etichete atunci când nu este cazul, atunci când e doar o experiență umană normală.
Absolut. Și ce cred că mai e important, ce ai scos și tu în evidență, este faptul că această abordare nouă asupra sănătății mentale, de fapt ia în considerare o multitudine de factori, de la factori individuali la factori contextuali care au efecte și modelează sănătatea noastră mentală. Deci nu mai suntem într-un cadru din acesta doar biomedical, în care întreaga explicație pentru apariția și dezvoltarea problemelor de sănătate mentală e doar individul, ci e o interacțiune între factori individuali, factori ce țin de relații proximale, de exemplu, cum suntem în familiile noastre, în comunitățile noastre, dar și în societatea mai pe larg. Ok. Mă bucur că ai adus în discuție acești multipli factori care determină sănătatea noastră mentală, pentru că asta este și următoarea mea întrebare. Observăm că numărul persoanelor care se confruntă cu anxietate, depresie sau alte tulburări psihice este în creștere. Și aș vrea să vedem care sunt acei factori care contribuie la, să spunem, la sănătatea mentală, care influențează starea psihică a unui om. Într-adevăr, problemele de sănătate mentală sunt în creștere în ultima perioadă. Asta se datorează, desigur, unor multitudini de factori. Este greu să ne dăm seama care sunt cauzele așa foarte specifice. Probabil că se întâmplă mai multe lucruri deodată, inclusiv faptul că în zilele acestea suntem mai capabili să înțelegem ce înseamnă problemele de sănătate mentală și avem instrumente de măsurare a acestora validate științific care sunt mai fine și atunci putem să identificăm un număr mai crescut de persoane care se confruntă cu astfel de probleme. Deci simplu fapt că le putem identifica mai bine deja cumva și că suntem mai capabili să diagnosticăm, atunci automat vedem cumva o creștere în să spunem așa, în frecvența acestor tulburări. Exact. Dar desigur că, așa cum spuneam mai înainte, există o interacțiune de fapt care explică apariția problemelor de sănătate mentală și aici avem diferiți factori de vulnerabilitate individuală și acești factori pot fi biologici, în sensul că avem multe dovezi deja care ne indică faptul că multe dintre problemele de sănătate mentală existente au și o componentă ereditară, biologică, dar și componente care țin de felul în care gândim, de mecanismele noastre cognitive, cum interpretăm diferite situații, cum reușim să ne gestionăm emoțiile așa cum apar. Dar pentru discuția de astăzi, mai degrabă m-aș concentra asupra acelor factori sociali care au un impact asupra sănătății mentale și aici în literatură se vorbește de acești determinanți ai sănătății mentale, care de fapt reprezintă condițiile de viață în care oamenii se nasc, trăiesc și cresc și se dezvoltă, care au un impact major asupra prevalenței și dezvoltării problemelor de sănătate mentală și a menținerii lor. Da? Pentru că vedem că problemele de sănătate mentală sunt larg răspândite în societate. Ultimele studii epidemiologice ne duc către numere aproape incredibile, nu de la 60 la 80% din populație care odată în viață se confruntă cu astfel de probleme. Vor dezvolta cel puțin odată în viață o problemă psihologică, o tulburare psihologică. Exact. Și asta ne indică, de fapt, că reprezintă mai degrabă o normalitate din punct de vedere statistic decât o excepție. E mai degrabă norma, adică la un moment dat în viață, cei care ne urmăresc pot să fie siguri că e foarte probabil se vor confrunta cu o problemă de sănătate mentală. Din păcate, așa este. Și aici
Aș mai vrea să spun că, deși este așa de răspândit, sunt așa de răspândite problemele de sănătate mentală, nu toate populațiile sau nu toate persoanele din diferite zone ale lumii vor experimenta aceeași prevalență a acestor tulburări în interiorul comunităților. Deci există o distribuție geografică a acestor prevalențe. Există anumite populații care sunt mai vulnerabile decât altele. Da? Și asta din cauza acestor determinanți sociali, felul în care societatea este organizată în jurul omului și a nevoilor acestora. Și putem să ne gândim, există mai multe clasificări a acestor determinanți, dar putem să ne gândim la factori economici, de exemplu, sărăcia sau inegalitatea economică. Sunt factori de vulnerabilitate, da, unde avem o sărăcie sau o inegalitate mai mare, acolo crește șansa ca populația, ca un procent mai mare din populație să dezvolte probleme de sănătate mentală. De asemenea, accesul limitat la resurse de bază, precum hrană, apă, transport. Educația precară este un factor social determinant foarte important. Cu cât populația unei țări sau unei regiuni este mai educată, are mai mulți ani petrecuți în școală, în rândul acelei populații va scădea șansa de a dezvolta o astfel de tulburare. De asemenea, dacă ne gândim la crizele climatice, la hazardele naturale, populațiile afectate mai des de erupții vulcanice sau cutremure sunt mai vulnerabile. De asemenea, țările sau statele sau regiunile în care vedem instabilitate politică, războaie, din nou, evident, acolo un procent mai mare din populație e vulnerabilă. Foarte interesant. Deci există, să spunem așa, o multitudine de factori care contribuie la sănătatea noastră mentală. Vorbim de la factori biologici până la factori ce țin de individ, să spunem, modul în care reușește să-și regleze emoțiile, modul în care interpretează situațiile cu care se confruntă. Și zona ta de expertiză, vorbim și de factorii sociali, ai vorbit de sărăcie, ai vorbit de, nu știu, acces la transport, instabilitate politică, războaie, toți acești factori sociali care contribuie la sănătatea mentală. Și aș spune, nu doar contribuie, dar și interacționează, da? Pentru că putem avea unii factori distali, un determinant distal, de exemplu, ar fi recesiunea economică sau inegalitatea economică în rândul populației. Asta e un indicator deja macroeconomic, dar acest lucru poate influența mai proximal individul. De exemplu, un individ este mai sau riscă șomajul sau este în șomaj. Și aici nu toți oamenii care sunt în șomaj dezvoltă probleme de sănătate mentală, ci vor fi mai afectate persoanele care deja au aceste vulnerabilități biologice și psihologice. Deci toate aceste nivele de analiză interacționează între ele. Ai putea să, nu știu, luăm un studiu de caz, să observăm așa cum acești factori sociali influențează starea sau interacționează cu alți factori individuali în a determina aceste probleme de sănătate mentală. Știu că tu ai lucrat cu refugiați sau, nu știu, alte situații din expertiza ta. Dacă ai putea cumva să ne dai câteva exemple, să vedem cum se manifestă acești factori sau cum interacționează pentru a da naștere la aceste probleme de sănătate mentală. Aș vrea să mă raportez la experiența pe care am avut-o cu refugiații ucraineni cu care am lucrat în Europa Centrală și de Est. Și aici, în cazul unui conflict armat, îți dai seama că
prevalența tulburărilor mentale crește dramatic, aproape de 10, poate mai multe procente față de ce întâlnim în cazul populației generale neafectate de astfel de războaie sau instabilități politice. Da, și aici avem o prevalență crescută a PTSD-ului, a tulburării de stres post-traumatic, anxietate, mai crescută depresie, dar și anumite probleme de sănătate mai grave, de exemplu tulburări psihotice. Am înțeles, deci iată cum instabilitatea, războiul poate să fie un factor care să spunem așa, în interacțiune cu anumite vulnerabilități individuale să dea naștere la anumite probleme severe de tulburare mentală. Și de asemenea există și factori protectivi, da? Chiar dacă un procent mare din acea populație este afectată de război, nu toate persoanele vor dezvolta tulburare de stres post-traumatic, de exemplu. Multe persoane vor fi foarte afectate, dar nu vor dezvolta neapărat o patologie și aici există factori de reziliență interni, individuali, da? De exemplu capacitatea de a ne raporta într-o manieră rațională, într-o manieră echilibrată, chiar și la cele mai grave situații cu care ne întâlnim. Și aici vreau să spun că în interacțiunile mele cu refugiații ucraineni am găsit multă reziliență de tipul acesta, oameni care înțeleg că este foarte rău ce mi s-a întâmplat, este chiar oribil, dar cu toate astea pot să găsesc în mine puterea să mă duc mai departe, să mă mobilizez, să mă țin în siguranță și nu doar pe mine, ci și familia mea. Da, uite, de exemplu, cunoscusem în munca aceasta o domnișoară de 19 ani care a fost strămutată din Ucraina singură inițial și a reușit să-și aducă toată familia de acolo la o vârstă așa de fragedă, deci a găsit această reziliență și asta și din cauza factorilor ei individuali, dar a reușit să își creeze și un sistem de suport social în țara în care a refugiat, deci și-a creat și acest mecanism care să o protejeze. Foarte interesantă ideea aceasta și mă bucur că ai adus în discuție. Știu că la un moment dat aveam anumite discuții în zona asta că nu toată lumea, da, în fața unei situații foarte dificile, cum ar fi războiul sau cum ar fi, nu știu, alte situații, să spunem așa, care în general sunt stresori majori, nu toată lumea dezvoltă și știu că la un moment dat auzisem că chiar este contraproductiv să mergi la anumiți oameni care sunt rezilienți sau foarte rezilienți și să insiști, nu știu, să le muți atenția foarte mult pe acel eveniment negativ, eveniment traumatic, pentru că ei fac foarte bine față și atunci nu are rost să insiști. Dar cu toate acestea, înțeleg că există și oameni care au anumite vulnerabilități, care suferă foarte mult în astfel de situații și acei oameni în mod specific au nevoie de un ajutor, să spunem așa, mai accentuat. Așa este și, de fapt, în prima fază a intervențiilor în crize umanitare, nu avem intervenții care merg în adâncimea psihicului persoanei, să spunem așa, ci mai degrabă sau aceste intervenții oferă strategii mai simple, mai orientate către problem solving, rezolvarea problemelor de moment, pe partea asta de cum ne putem mobiliza să facem față și practic problemelor cu care ne confruntăm, pentru că acolo avem foarte multe probleme practice, în primul rând. Aș vrea să vedem un pic acum cum stăm în România la capitolul sănătate mentală. Aș vrea să vedem care este situația noastră și aș vrea să avem așa o imagine asupra principalelor probleme și tulburări în cadrul populației noastre în România.
Acum, un factor sau un lucru important de menționat, apropo de acești determinanți ai problemelor de sănătate mentală, este că chiar și acești determinanți au determinanții lor, ca să complicăm și mai mult lucrurile. În sensul că este mai probabil să avem un nivel mai crescut de educație precară sau sărăcie sau acești determinanți importanți în diferite regiuni, state, locuri ale lumii în care există doi factori majori de vulnerabilitate, și anume normele sociale care ne dictează cum ar trebui să ne raportăm la problemele de sănătate mentală și la starea de bine a individului, da? Cât de mult vrem să punem în centrul societății bunăstarea individului și împreună cu diferite practici la nivel de stat, da, cu prioritizarea sănătății mentale la nivel de stat prin dezvoltarea de politici publice care să răspundă nevoilor populației. Deci unde avem state sau regiuni în interiorul statelor în care normele sociale ne spun că a avea o problemă de sănătate mentală este un lucru stigmatizant, da, este o problemă, înseamnă că nu ar trebui să ai astfel de probleme. Exact, dacă ai astfel de problemă, tu ești problema, tu ești un individ slab sau altfel de explicații sau ești periculos pentru că treci prin genul ăsta de lucruri. Deci unde vedem o astfel de stigmă la nivel social, vedem și politici publice mai precare, vedem și investiții mai slabe în domeniul sănătății mentale, pentru că nu ne preocupăm de lucruri pe care le stigmatizăm. Mai degrabă vrem să le băgăm ascundem. sub preș, să le ascundem și să nu le adresăm. Exact. Și aici, în ceea ce privesc studiile sau datele din România, așa cum ai spus, am lucrat împreună cu alți colegi și profesori la tabloul sănătății mentale în România și o problemă cu care ne-am confruntat cu toții la fiecare capitol al acestui studiu a fost lipsa de monitorizare a acestor tulburări în populația românească. Și aș putea să pariez dacă atunci când discuți cu invitații tăi și întrebi și în România cum stăm, majoritatea răspunsurilor, păi nu se știe foarte bine sau studiile sunt foarte vechi, dar putem să ne dăm seama, putem să extrapolăm date și pentru România din ce se întâmplă în vecinătățile noastre. Deci cam asta este situația. Există o lipsă de monitorizare și asta de fapt reflectă lipsa de prioritizare la nivel de stat. Da. Legat de ce ai spus mai devreme, poate reflectă acel stigmat pe care poate la nivel de societate îl punem asupra sănătății mentale. Exact. Și anumite politici mai degrabă decât de identificare, monitorizare, nu știu, intervenție sau de ce nu și prevenție, în loc să facem aceste lucruri, mai degrabă poate încercăm să le băgăm sub preș. Și asta se reflectă practic și în faptul că nu avem studii sau studiile reflectă această realitate. Absolut, absolut. În momentul în care fac, de exemplu, un studiu epidemiologic și asta raportează studiile epidemiologice care colectează date din țări cu un profil cultural similar cu cel din România, așa mai colectivist, persoanele tind să ascundă faptul că se confruntă cu astfel de probleme de sănătate mentală sau mai degrabă să raporteze și poate chiar să simtă aceste simptome somatice care sunt asociate cu probleme de sănătate mentală, de exemplu durere de burtă sau durere de cap, să se simtă mai confortabil în a raporta asta și nu stări de tristețe sau deprimare. Da. Adică ei au anxietate sau au un atac de panică, dar merg la medic și spun că poate, nu știu, se simt rău sau că nu știu ce-i cu ei și nu reușesc să se adreseze poate psihologului sau medicului psihiatru, ci mai degrabă poate au multe vizite la medicul de familie sau la urgențe.
când de fapt este o problemă psihologică acolo. Exact, exact. Și acum, în ceea ce privește România, sigur că avem toate dovezile să credem, extrapolând tot așa din experiența altor țări vecine, faptul că probabil cele mai prevalente probleme de sănătate mentală sunt depresia și anxietatea, care de fapt sunt cele mai prevalente la nivel global. Și în ceea ce privesc determinanții sociali specifici pentru țara noastră, sigur că dacă ne raportăm la alte state europene, putem să vedem că determinanții noștri sunt mai accentuați în mai multe domenii. De exemplu, în domeniul educației, vedem că în comparație cu alte state europene avem o creștere sau o rată foarte mare a analfabetismului funcțional, mai puțini ani petrecuți în școală. De asemenea, nivelul de sărăcie și inegalitate economică este mai crescută raportat la alte țări europene. Da, și atunci, în analiza noastră am descoperit faptul că, de fapt, populația din România este vulnerabilă, poate mai vulnerabilă decât alte state europene la a dezvolta probleme de sănătate mentală. Și atunci, în acest raport, am concluzionat faptul că e nevoie urgentă să adresăm factorii aceștia de bază, stigmatul, adică aceste norme sociale prin care vedem problemele de sănătate mentală, și e importantă prioritizarea sănătății mentale la nivelul politicilor de stat, ceea ce începe să se întâmple. Îmi amintesc că atunci când am început să practic psihoterapia, să fiu psiholog, să am cabinetul individual, să încerc sau să adresez aceste probleme de sănătate mentală, exista totuși acest stigmat, dar îmi amintesc că cei dinaintea mea, cu câteva generații, aveau și mai mari dificultăți, adică oamenii apelau și mai puțin la servicii psihologice. Lucrurile cred că s-au îmbunătățit, adică ca și o percepție subiectivă, personală, îmi dau seama că oamenii, cel puțin aici unde suntem noi, în Cluj, oamenii vin din ce în ce mai mult la psiholog și își dau seama că nu e ceva greșit să apeleze la servicii psihologice și că nu e, să spunem așa, un răspuns care arată curaj, un răspuns care arată până la urmă, să zic așa, care este parte dintr-un răspuns sănătos într-o situație dificilă. Adică e normal să apelezi la un specialist care te poate ajuta să treci printr-o situație dificilă. Deci, cred că lucrurile s-au îmbunătățit, subiectiv vorbesc, dar totuși aș fi curios astăzi, la momentul la care noi discutăm, de ce totuși e atât de dificil pentru mulți români să ajungă la psiholog sau la psihiatru? Și poate ai spus stigma, poate este încă un factor destul de important. Ar mai fi și alții? Ai putea să elaborezi un pic? Sigur, absolut. Stigma este un factor extrem de important și înțeleg că de multe ori putem să aruncăm acest cuvânt stigmă ca și o generalitate care, da, e de la sine înțeles, n-ai ce face în legătură cu chestia asta și treci la ceilalți factori, dar e important să ne oprim asupra acestui factor foarte important pe care îl reprezintă stigma, pentru că stigma, arată studiile, face în așa fel încât problemele de sănătate mentală să persiste în timp, să nu fie tratate și să apară de mai multe ori în cursul vieții unei persoane, tocmai pentru că persoana nu reușește să adreseze această cauză și, de fapt,
povara problemelor de sănătate mentală este mult accentuată de stigmă. Poate că, din punct de vedere statistic, este normal ca la un moment dat în viață să dezvolți o problemă de sănătate mentală, dar nu este necesar și poate fi prevenită această povară pe care oamenii o duc ani de zile și chiar intergenerațional, arată studiile. Deci, stigma este foarte important de adresat și aici, sigur că nu este doar rolul statului, dacă nu putem să ne așteptăm așa să facă doar statul ceva. De fapt, este și aici o interacțiune, o colaborare între organizații non-guvernamentale care ar trebui și a început lucrul acesta din ce în ce mai mult în societatea românească, să fie mai vocale în legătură cu prevalența, importanța tratării problemelor de sănătate mentală, diferite asociații psihologice, cum e Asociația Psihologilor din România, care, uite că și ea devine mai vocală în a adresa aceste probleme. Pe de altă parte, avem nevoie să adresăm diferite politici publice, dar nu putem face asta fără o monitorizare a sănătății mentale în rândul populației. Deci lipsa de monitorizare, noi să nu știm în ce punct ne aflăm, cum sunt cetățenii români sau cum sunt persoanele care trăiesc în România din punct de vedere mental, care e bunăstarea acestora, e în sine un factor de vulnerabilitate. Nu prea putem să facem lucruri dacă nu știm care sunt problemele și care sunt zonele mai problematice, unde ar trebui intervenit, unde ar trebui prevenție, dar astfel încât să ne calibrăm intervențiile. Deci, practic, oamenii nu vin la psiholog sau la psihiatru, unul, pentru că e stigmatizată ideea de a avea o tulburare mentală. Un alt factor e simplu fapt că oamenii poate nu știu că au o problemă, nu se vorbește despre acest lucru, nu se monitorizează acest lucru, nu se face mare lucru în direcția aceasta ca oamenii ulterior să-și dea seama că au o problemă și să acceseze serviciile specializate. Exact. Și alte probleme țin tocmai de accesul precar la astfel de servicii. Și aici, din păcate, în România, stigma se manifestă și așa, prin numărul scăzut de specialiști în sănătate mentală pe cap de locuitor. Pentru că dacă nu valorizezi, nu crezi că e important o anumită problemă, nu o să ai nici investiții în acel domeniu, nici oameni care să activeze pe scară largă în acel domeniu. Deci aici nu vorbim doar de psihologi, ci și de psihiatri, asistenți sociali, asistenți medicali cu competențe în domeniul sănătății mentale. Numărul acestora e mai redus pe cap de locuitor în România și atunci oamenii trebuie să aștepte foarte mult până ajung la un tratament în multe locuri. Poate este chiar indisponibil. Da. Dar, Monica, avem un număr mic de specialiști pe cap de locuitori pe domeniul acesta al sănătății mentale, dar avem astrologi, avem, oameni care fac tot felul de intervenții pseudoștiințifice care nu au nicio legătură cu o intervenție specializată. Ce ne spune asta nouă? Poate, și o problemă de educație, un alt factor care poate să fie până la urmă o educație scăzută care poate să fie un factor care să influențeze accesul a apela la servicii specializate care sunt bazate pe dovezi științifice, nu să spunem niște intervenții care nu au nicio legătură cu știința și niște intervenții care până la urmă fac rău și nu fac bine. Absolut. Și uite, din nou un exemplu specific în care acest factor distal al educației precare la nivel de țară, de fapt influențează indivizii care au diferite vulnerabilități și tocmai cei care ar avea nevoie de intervenții psihologice adecvate și validate științific pot cădea foarte ușor în această capcană a pseudoștiinței pentru că ea promite vindecarea în 3 pași,
vindecarea așa, instantă. Exact. Trebuie doar să te gândești, Monica, doar să te gândești că ești bine și dacă crezi suficient de tare, sigur vei fi bine. Asta e mesajul lor, e atât de simplu, dar noi știm foarte bine ca specialiști că lucrurile nu stau așa. Exact, sau că există diferite energii pe care dacă le cultivăm, nu știu, le creștem, atunci aceste energii ne protejează. Da. Dar ar fi frumos să fie lucrurile așa de simple, însă știm foarte bine că nu e și oamenii pot fi păcăliți de astfel de abordări și este păcat pentru că sunt persoane care au nevoie de tratament, își irosesc timpul, își irosesc resursele, banii și sănătatea. Și sănătatea în ultimă instanță. Ce putem face concret pentru a îmbunătăți sănătatea mentală? Ai spus deja, ai menționat anumite lucruri, dar nu știu cum ne pot ajuta educația, serviciile medicale, politicile publice în acest proces de a îmbunătăți sănătatea mentală a populației și vorbesc aici în România. Și nu știu dacă există exemple de bune practici pe care le putem urma. Sigur, asta este o perspectivă la nivel macro și ce putem face așa la nivel general. Aș vrea la un moment dat să discutăm și în particular sau la nivel individual, dar acum dacă putem adresa la nivel general cum am putea îmbunătăți sănătatea mentală a populației. Sigur, acum pornind de la problemele specifice cu care se confruntă România, există unele priorități pentru noi și, așa cum spuneam, o prioritate este monitorizarea. E important să ne dăm seama care sunt problemele, unde apar, care sunt motivele pentru care anumite populații sau subgrupuri din România sunt afectate mai mult sau mai puțin de diferite probleme de sănătate mentală și e important să contribuim ca și specialiști, ca și organizații non-guvernamentale, asociații de psihologi la creșterea popularizării psihologiei, mai ales a psihologiei științifice, cumva în ideea asta de rupere a stigmei, încercarea de a combate stigma. Deci e nevoie să se producă o schimbare la nivel de mentalitate colectivă. Dar nu numai, ci și în tandem cu prioritizarea sănătății mentale de către politicieni, politica de stat. Da? Și aici avem nevoie de politici publice care să ne protejeze de vulnerabilități prin diferite programe de prevenție, acolo unde problemele nu sunt așa de mari, dar și programe de intervenție atunci când deja populația este afectată într-un număr mare de probleme de sănătate mentală și acest lucru, desigur, necesită finanțare. Toate aceste lucruri necesită finanțare. Deci e important să prioritizăm, tocmai pentru că dacă prioritizăm acest lucru și ne dăm seama de relevanța problemelor de sănătate mentală, pentru că, într-adevăr, e o suferință foarte mare pentru individ, dar nu doar individul suferă, ci suferă națiunea în momentul în care prevalența este crescută. Înseamnă productivitate mai scăzută la locul de muncă, înseamnă bani mai mulți alocați pe tratamente legate de problemele de sănătate mentală. Înseamnă bani pierduți, exact, pentru că nu mergi la muncă, înseamnă bani mai puțin la stat și așa mai departe. Exact, înseamnă dificultăți în a urma o carieră sau o anumită educație, înseamnă, spun studiile, un pericol pentru democrație, da? Pentru că fie mă submobilizez, adică intru în stări depresive în care mi-e greu să fiu un membru funcțional al societății, fie pot avea reacții de poate agresivitate intensă, dar e cumva mi-e greu să-mi controlez emoțiile, cognițiile, comportamentele în momentul în care eu ca individ sunt afectat de astfel de probleme de sănătate mentală și are de suferit nu doar individul, ci și statul. Da, noi știm foarte bine adesea
Când citim articole științifice sau când scriem articole științifice pe diferite teme legate de tulburări emoționale, ai spus, anxietate, depresie sau orice tulburare mentală, de obicei definim acea problemă mentală și după ce o definim menționăm consecințele pe care acea problemă mentală le are, fie la nivel de individ și nu numai la nivel de individ, ci și la nivel de societate. Și există foarte multe costuri asociate acestor tulburări mentale. Și întrebarea sau provocarea cred că este ca să ajutăm pe oameni și nu numai pe oameni, ci și instituțiile statului să înțeleagă că investiția până la urmă în a preveni problemele de sănătate mentală și în a trata problemele de sănătate mentală, până la urmă, sau aceste probleme psihice au, să spunem așa, beneficii nu doar la nivel individual, ci și la nivel de societate. Absolut. Și există foarte multe costuri care se reduc tocmai prin prisma intervenției pe care o facem în a preveni și a trata problemele psihologice. Absolut, a fost o precizare excelentă. Da, mulțumesc. Acum, sigur că controlul pe care noi îl avem poate fi mai mare sau mai mic. Cred că e responsabilitatea fiecăruia dintre noi acolo unde suntem să facem acest lucru, să discutăm, să aducem în atenția celor din jurul nostru despre aceste aspecte. Dar aș vrea să vedem și totuși să discutăm cu cei care ne urmăresc cum pot avea grijă de sănătatea lor mentală la nivel individual. Să spunem, au o problemă, au poate o depresie, au o anxietate, poate că până acum au mers de atâtea ori la urgență, poate au mers la medicul de familie și poate că medicul de familie le-a spus, uite, e o problemă psihologică, ar fi bine să consultați un psiholog. Dar poate nu au avut curajul sau nu știu de unde să înceapă sau chiar nu știu ce să facă, cum să își regleze aceste emoții intense pe care le simt, fie de tristețe, fie de frică intensă, anxietate. Aș vrea să vedem un pic care ar fi câteva strategii pe care ei le pot adopta pentru a se simți mai bine. Și spun asta mai ales în contextul în care în România, în prezent, știm că acești determinanți sociali, adică acele condiții sociale, nu sunt cele mai favorabile. Trăim cu un război lângă noi, există anumite provocări politice, să spunem, în societatea noastră și nu numai în societatea noastră, ci la nivel global. Și există această instabilitate, această incertitudine. Ce pot face oamenii pentru a-și gestiona aceste emoții în fața incertitudinilor? E o întrebare foarte bună și utilă și mă bucur că discutăm aceste lucruri. Într-adevăr, instabilitatea politică este un determinant puternic, arată studiile, în ceea ce privește sănătatea noastră mentală și inclusiv în cabinet vedem că în ultimele luni discuțiile s-au centrat aproape cu fiecare pacient sau cu fiecare client pe această instabilitate politică. Și atunci aș vrea să și atenționăm publicul care ne ascultă legat de faptul că în perioada asta de instabilitate politică persoanele se pot confrunta cu o serie de simptome specifice acestor vremuri. Da? Multe persoane raportează insomnii în perioada asta sau coșmaruri
foarte, foarte vii în legătură cu chiar politica, dureri de cap, dureri de stomac, îngrijorări excesive, gânduri intruzive legate de diferite evenimente politice, inclusiv creșterea consumului de substanțe e o problemă în perioada asta, manifestările de furie și agresivitate. Sunt convins că mulți dintre noi am sesizat și această rupere a relațiilor importante sau o disfuncționalitate mai mare în relațiile noastre. Exact. Conflicte cu cei dragi pe motive politice. Și sigur că nu e un moment ușor pentru foarte multe persoane. Așa că soluțiile, sigur, dacă ne confruntăm deja cu o problemă de sănătate mentală, deci dacă vedem că avem simptome de genul acesta sau asemănătoare și vedem că ne e afectată funcționalitatea, în sensul că îmi e greu să fiu concentrată la locul de muncă, mi-e greu să stau împreună cu familia sau chiar și să fac curat, să-mi îndeplinesc responsabilitățile zilnice, atunci sigur este recomandat să luați legătura cu un specialist pentru a putea rezolva mai bine aceste probleme. Dacă ele sunt deja în stare clinică și ne afectează foarte tare funcționalitatea, avem nevoie de acest ajutor specializat. Și nu e o rușine, e ca și cum aș avea o durere de măsea și m-aș duce la dentist pentru această problemă. Atunci când avem probleme de concentrare, probleme emoționale, specialistul la care trebuie să apelăm este psihologul sau psihiatrul. Da. Cu mențiunea că cred că la psihologie e mai frumos ca la dentist, adică așa este. să creiem, să spunem așa, anumite frici celor care ne urmăresc. De asemenea, pentru persoanele care încă își pot gestiona aceste simptome sau își doresc prevenirea lor, în perioade de instabilitate politică se recomandă anumite ajustări a stilului de viață, să avem grijă de noi în perioada asta, în sensul în care să fim atenți la orele pe care le dormim, să avem un somn constant, 7-8 ore pe noapte, să fim atenți la alimentația pe care o avem, să mâncăm sănătos, nutritiv, regulat, câteva mese pe zi, 3 mese pe zi, să facem exerciții fizice și sport. Deci astea sunt lucruri care țin de această igienă a stilului de viață, care devine un factor foarte important protectiv în asemenea contexte. De asemenea, e recomandat să limităm perioada sau consumul de social media și de știri. Și asta e un lucru foarte important în contextele de genul ăsta, pentru că mai ales în social media sunt promovate mesaje care ne fac să ne concentrăm mai mult atenția asupra rețelelor pe care le folosim. Da? Adică în încercarea de a ne atrage pe aceste rețele sociale, ne sunt livrate anumite conținuturi cu impact emoțional mai ales negativ, pentru că asta, spun studiile, ne fac să rămânem acolo, să folosim aplicația. Și atunci, dacă ne surprindem stând prea mult pe rețelele sociale și simțim un nivel intens de panică sau dezgust sau ură, care sunt emoțiile astea cu care vin postările în perioade de instabilitate politică, să ne dăm seama puțin că ceva este exagerat în felul în care ne simțim, poate chiar deplasat. Și în general aș spune să ne nu doar să ne limităm consumul de știri și social media, sigur că trebuie să fim informați, deci să facem lucrul ăsta, să ne ținem la curent cu evenimentele importante, dar nu doar dintr-o singură sursă și din surse credibile. Deci să diversificăm mai multe surse credibile de informații, așa că atenție la diferite canale care vă spun doar aici găsești informația corectă, nu te uita altundeva.
Și e o situație foarte delicată, de fapt, cu acest consum de propagandă de multe ori, de conținut politic, pentru că ne menține sau ne poate duce într-o zonă în care să ne accentueze foarte mult distorsiunile cognitive, care sunt factori de vulnerabilitate pentru dezvoltarea problemelor de sănătate mentală. Dacă în momentul în care eu continui să mă angajez în conținut care instigă la ură, la panică, pe măsură ce emoțiile astea negative îmi cresc și pe măsură ce obosesc în timpul zilei, o să fiu mult mai influențabilă la acest tip de conținut. Deci, practic, mă mențin așa într-un cerc vicios. Exact. Până la urmă, rămâi cu atenția centrată în mod exagerat pe acele informații negative, începi să te îngrijorezi, poate în mod repetat, toată ziua ești îngrijorat, incertitudinea se amplifică, seara nu dormi bine, somnul tău nu este unul calitativ, te trezești cu mai puține resurse, din nou apelezi la aceleași strategii, rămâi blocat în știri, iarăși te îngrijorezi până la un moment dat, cu siguranță lucrurile acestea se vor dezvolta în anumite tulburări psihologice. Absolut. Care, nu știu, poate să fie o tulburare de anxietate generalizată sau și o deprimare, o depresie asociată, și apoi să nu mai vrei să, nu știu, ieși în lume și să te izolezi și așa mai departe. Deci cumva exact. Așa un bulgăre de zăpadă care se rostogolește, din păcate, într-o direcție negativă. Absolut. Și aș spune că, în general, în perioadele de genul acesta e nevoie să acordăm o mai mare atenție emoțiilor pe care le simțim, să fim atenți la ce ne spun emoțiile noastre, pentru că știm din psihologia științifică, nu-i așa, că diferite răspunsuri emoționale sau răspunsurile noastre emoționale la evenimente vin, de fapt, din felul în care interpretăm, cum anume gândim în legătură cu acea situație. Și atunci emoția pe care o simt poate fi un foarte bun indicator pentru care e conversația pe care o am în mintea mea cu mine însămi, raportat la evenimentul pe care îl urmez. Îi o reacție proporțională sau nu. De exemplu, dacă mă regăsesc urându-l pe unchiul meu sau pe colegul meu de lucru cu aceeași înverșunare cu care urăsc un dictator care a comis crime împotriva umanității, acolo aș putea să-mi pun un semn de întrebare. Ok, este ura și furia mea proporțională cu ce a făcut de fapt unchiul meu? Poate că unchiul meu are o viață normală, merge la job, își ia copilul de la grădiniță, de obicei face lucruri bune, m-a ajutat și pe mine în diferite contexte, doar că are niște viziuni care sunt diferite de ale mele. E justificată ura asta. Și atunci punem lucrurile puțin în perspectivă, în felul ăsta. Pentru că de altfel apar aceste distorsiuni, acele exagerări ale minții noastre pe fondul ăsta de instabilitate politică și putem să demonizăm niște oameni, să spunem așa, într-un mod nejustificat. Absolut. Și atunci această corectare ar ajuta și pentru emoțiile noastre și pentru relațiile noastre și atunci a gândi cât mai sănătos, cât mai ancorat, cât mai proporțional, cum ai spus tu, cred că ar ajuta foarte mult. Și atenție aici, aș transmite și faptul că avea distorsiuni cognitive nu e o rușine sau un semn de slăbiciune, ci mai degrabă atitudinea corectă și mai precaută în acest context de instabilitate e să asumăm că vom avea și că avem distorsiuni cognitive, astfel încât să putem să ne uităm la noi înșine, să putem corecta acolo, pentru că e nevoie de corecții. Mai degrabă tendința umană este să distorsioneze realitatea și aici vine efortul pe care trebuie să-l facem de atâtea ori, să ne corectăm aceste distorsiuni, să vedem cât mai acurat realitatea și să ne simțim cât mai bine și să acționăm cât mai bine în consecință. Exact. Monica, mai vrei să adaugi ceva
important pentru cei care ne urmăresc, nu știu, din experiența ta, din expertiza ta, un ultim mesaj în spiritul acesta al protejării sănătății mentale în contexte dificile? Sigur, aș vrea, așa, în concluzie, să îți mulțumesc pentru invitația asta. Mi-a făcut deosebită plăcere să am conversația asta cu tine și, sigur, o concluzie generală este că într-adevăr, și noi ca indivizi avem propriile contribuții la problemele de sănătate mentală cu care ne confruntăm și e important să fim responsabili în legătură cu lucrul acesta. Deci dacă mă surprind având probleme de sănătate mentală sau emoții intense, pot să fac lucruri în legătură cu acest aspect. Pot să mă duc să cer un tratament adecvat, pot să lucrez la stilul meu de viață, pot să corectez propriile distorsiuni. Exact, pot să-mi corectez propriile distorsiuni și pot chiar să lucrez în direcția în care aș putea să am o viață fericită. Dar nu toată responsabilitatea cade doar asupra individului, ci și sistemele sociale, sistemele culturale, politice joacă un rol important în prevalența problemelor de sănătate mentală. Așa că e important, mai ales asta pentru specialiștii din domeniul sănătății mentale, să fie vocali și să colaboreze cu instituțiile statului, ba chiar să inițieze astfel de schimbări la nivelul culturii românești. Uite, de exemplu, emisiunea asta, asta face. Așa că felicitări! Mulțumesc frumos, Monica! Așa se încheie discuția noastră de astăzi despre sănătatea mentală și despre sănătatea mentală în România. Sper că am reușit să aducem mai multă claritate cu privire la provocările cu care românii se confruntă, dar și anumite soluții, anumite strategii pe care le puteți aplica pentru a vă simți mai bine. Îi mulțumesc foarte frumos invitatei mele, Monica Bartuz, pentru aceste informații valoroase pe care le-a împărtășit cu noi și, bineînțeles, vouă, celor care ne-ați urmărit și ne urmăriți. Așadar, aveți grijă de sănătatea voastră mentală. Atunci când este cazul, apelați la specialiști care vă pot ajuta și, sigur, încercați în fiecare zi să aveți această igienă personală ce ține de un stil de viață cât mai sănătos. Așadar, până data viitoare, aveți grijă de voi, aveți grijă de cei din jurul vostru și să ne revedem cu bine. Vă mulțumim!